Bună ziua din nou! Astăzi cred că este o zi printre cele mai importante prin care trece comunitatea Târgu Ocna, pentru că împreună astăzi vom fi martori la începerea unui execuției celui mai important proiect pentru comunitatea Târgu Ocna. Este vorba de un proiect cu finanțare europeană prin axa prioritară POR 2014-2020 cu tema valorificare turistică și modernizare infrastructură specifică în stațiunea balneoclimatică Târgu Ocna. Așadar, domnule director general a Agenției Nord-Est, bine ați venit la Târgu Ocna. Domnule europarlamentar Dragoș Benea, bine ați venit la Târgu Ocna. Domnule președinte a Consiliului Județean Bacău, Valentin Ivancea, bine ați venit. Domnule vicepreședinte a Consiliului Județean Bacău, Gelu Banfil, bine ați venit. Preacucernice părinte protopop Ioan Bârgăoanu, bine ați venit la noi, alături de preacucernicul părinte de la Biserica Centrală din oraș. Domnule Lucian Dima, consultantul în acest proiect important, alături de proiectantul Secerutier Construct, astăzi mă bucur că ați putut fi prezenți, de asemenea dirigintele de șantier și piesa principală, Sece Cadvil Const SRL, executant, prin reprezentanta astăzi aici de domnul Cadar Mădălin. Bine ați venit, domnilor consilieri, distinși colegi din executiv. Permiteți-mi să fac un mic istoric a acestui proiect. Mai multe detalii o să ne dea domnul consultant, care a asigurat toată partea de documentație. Și vreau să vă spun că acest proiect, lansat în 9.3.2018, când s-a semnat contractul de finanțare 1570 pentru finanțat prin proiectul operațional regional 2014-2020 prin axa prioritară diversificarea economiilor locale prin dezvoltarea durabilă a turismului, prioritatea de investiții 7.1, sprijinirea unei creșteri favorabile, ocupării forței de muncă prin dezvoltarea potențialului endogen ca parte a unei strategii teritoriale pentru anumite zone care să includă reconversia regiunilor industriale aflate în declin, precum și sporirea accesibilității și dezvoltarea resurselor naturale și culturale specifice, investiții în infrastructura de turism. Acest lucru a putut fi posibil pentru că orașul Târgu Ocna deține și statut de stațiune turistică de interes național prin elementele care îi conferă acest statut și de asemenea avem și statut de stațiune balneoclimatică, statute care administrațiile precedente au făcut tot ce le-a stat în putință ca să le poată obține și noi să le menținem în vigoare. Atunci când s-a lansat și a apărut prima viziune despre acest tip de proiect, undeva 2016, s-a lansat acest concept, ne-am preocupat împreună cu Consiliul Local, împreună cu administrația de atunci, împreună cu dumneavoastră toate instituțiile implicate în acest proces și iată că într-o curgere de timp, astăzi, după un întreg circuit birocratic, administrativ, legislativ, funcționăresc, licitații, reluare și multe, multe frământări, important este că astăzi s-a ajuns în această etapă în care vom emite ordinul de începere a lucrărilor de execuție. Valoarea proiectului, 23.826.491,03, valoare rezultat în urma licitației și adoptării firmei care a câștigat. Au fost 3 constructori care au intrat în ultima competiție. După ce s-au parcurs toate etapele, constructorul astăzi de aici de față a fost declarat câștigător, conform procedurilor. Din această sumă de 23 de milioane, 21 de milioane 468.011 intră în valoarea eligibilă cu 21.027.917 valoare eligibilă cu finanțare de la bugetul de stat, adică tot ce înseamnă fonduri europene, pentru că pe acolo se derulează, și 440.094 valoare eligibilă finanțare de la bugetul local. Deci iată că e o finanțare de la bugetul local odată pe acest concept, iar 2.358.000 este valoare neeligibilă care trebuie să-l asigurăm iarăși din bugetul local, din veniturile proprii sau trebuie să găsim alte soluții de finanțare.
De ce spuneam că este cel mai important proiect? Pentru că în urma acestui proiect, 23 de străzi din Târgu Ocna, dintr-un total de 120, vor intra într-o reabilitare generală. Reabilitare pe parte de infrastructură rutieră, asfalt, trotuar, iluminat public modern și anumite străzi, piste de bicicletă pe anumite străzi, cele care sunt în zona centrală, și de asemenea un număr de parcări. Este un proiect gândit și executat de către o asociere Pencraft și cu specialiști, care ne-au consiliat, au dat tot ce-i mai bine din dânsii, ca Târgu Ocna ușor, ușor să devină. De străzi, va fi reamenajată, reorganizată și schimbată în ea va fi reorganizată după un nou concept. Au fost multe discuții, au fost multe frământări, au fost discuții și prezentări publice pentru a se găsi soluție. Arhitecții au venit și și-au prezentat conceptele, au fost două proiecte, două firme de arhitectură care au venit să prezinte conceptul, până la urmă a fost adoptat una. Și iată că vom fi martori împreună și să fim sănătoși și să ducem la bun sfârșit acest proiect, când piațeta orașului va fi reorganizată după, nu știu, 40 de ani, cred. De asemenea, încă o componentă va fi continuarea modernizării pietonalului de pe strada Carol I. Ea a fost făcută tot pentru un proiect cu finanțare și acum a fost la vremea respectivă, pentru că atât s-a putut finanța, a mai rămas o treime din ea și astăzi va fi, prin acest proiect va fi continuată și va ajunge, va uni o zonă de acces, autogara și gara Salina. De asemenea, tot prin acest, o altă componentă, este o componentă de spații verzi, când în zona parcului Măgura, în zona de intrare, va fi o rearanjare peisagistică acolo și vor fi făcute modernizări în infrastructură de tip relaxare. Au fost multe discuții de ce au fost alese aceste investiții, de ce n-au putut intra toate străzile, de ce doar unele, și explicația este una practică, pentru că ghidul de finanțare la vremea respectivă prezenta că aceste lucrările pot fi finanțate doar pentru stațiuni balneare, balneoclimatice sau stațiuni turistice, și aceste artere trebuiau să ducă sau să aducă de la principalele obiective turistice sau de la să facă legătura între principalele căi de comunicare. Și aici vorbesc de drumul național 12, care de comunicare, autogară, gară. Târgu Ocna, știm cu toții că avem două gări. Suntem între puținele orașe, avem o gară turistică și o gară comercială și iată că în aceste condiții au putut fi prinse aceste străzi. De asemenea, va fi finanțat și o stradă principală care se suprapune și cu o parte din drum județean, jumătate din ea, e vorba de strada Tisești. Scurt, dacă îmi permiteți doar să nominalizez străzile, să le mai spunem încă o dată, și cu ce se va face pe acestea. După care o să vă rog să spargem așa monotonia și să ne prezentați un pic din conceptul și din ceea ce se întâmplă la nivel de regiune, ceea ce se întâmplă la nivel de județ, ceea ce se întâmplă la nivel de Europa, prin această unitate în diversitate, prin ceea ce se întâmplă în România. Aceste străzi sunt Maior Roșiță, cu trotuar, pistă de bicicletă, iluminat public. Strada Nicolae Arbănaș, trotuare, pistă de bicicletă, iluminat public și extindere de rețea. Aici este un lucru foarte interesant, pentru că inițial această stradă a fost propusă în studiu de fezabilitate să fie și asfaltată, dar între timp comunitatea, fiind o arteră care ducea spre un obiectiv turistic, a găsit soluția să o asfaltăm din resurse proprii. Atunci când au venit evaluatorii, au constatat că există pus asfalt și atunci au spus, doamne, nu putem să... Deși era practic o reparație, nu era o investiție acolo, evaluatorii de la acea vreme au
considerat că nu poate fi eligibilă. Și atunci proiectul, ca să nu fie declarat neeligibil, a trebuit să scoatem partea asta și iarăși după un întreg circuit de documente și de argumente. Poate un grămadă cu trotuar cu iluminat public, de tip LED. Strada Ieremia Grigorescu, cu trotuar, cu asfalt, cu pistă de bicicletă și 16 locuri de parcare, din care 2 pentru persoane cu dizabilități. Strada Alexandru cel Bun, în totalitate asfaltată, 195 de metri pătrați trotuar, pistă de bicicletă, iluminat public și 17 locuri de parcare, din care iarăși 2 pentru persoane cu dizabilități. Strada Constantin Mușat, asfalt, trotuar și iluminat public cu LED. Aici nu avem pistă de bicicletă. Strada 1 Mai, asfalt, trotuare, pistă de bicicletă și iluminat public cu LED. Strada Răducanu, asfalt, trotuar, pistă de bicicletă, iluminat public cu LED. Strada Podul de Fier, asfalt, trotuar, pistă de bicicletă și iluminat public cu LED și, de asemenea, extindere a rețelei de iluminat, pentru că e o zonă unde nu are rețea. Aceste toate străzi sunt în zona centrală și fac legătura cu autogara, cu gara și cu zona de pietonal. Ne mutăm în altă locație, strada Podul de Fier, asfalt, trotuar, pistă de bicicletă, iluminat și extindere iluminat. Am spus-o mai devreme. Strada Ion Diaconescu, iar în aceeași zonă, asfalt, trotuar, iluminat cu LED. Strada Tisești, jumătate din ea, adică 1000 de un kilometru, cu asfalt, trotuar, pistă de bicicletă și iluminat public cu LED. Aici fac o precizare, pentru că atât a putut fi inclus în proiectul acesta de finanțare și atunci, din momentul când am preluat mandatul, am spus că nu este corect ca o stradă care se suprapune și cu drumul județean și face și o legătură acum directă cu Oituz, cu zona de trecere spre Transilvania, să rămână jumătate făcută, jumătate nefăcută, mai ales că acolo a fost introdus și rețea de canalizare și în urma șantierului de acolo, inevitabil, strada aceea nu a mai apărut cum ar fi trebuit să fie corect. Și atunci am propus domnului președinte a Consiliului Județean, Valentin Ivancea, o posibilă asociere. Am venit și am prezentat conceptul atunci și am spus că este foarte important că nu putem să împărțim locuitorii de pe o stradă în 2 categorii, doar din punct de vedere administrativ, și imediat a răspuns pozitiv. În luna aprilie, cred, sau mai, a fost aprobată ședință, prin ședință de Consiliu Județean, această asociere și ulterior imediat aprobat și de către Consiliul Local. Și iată că strada Tisești va fi făcută în totalitate. Vom încerca să respectăm același model de infrastructură ca să nu avem două lucruri. Strada Oituz, 350 de metri lungime, trotuar, pistă de bicicletă, iluminat public cu LED. Strada Mihai Eminescu, iar la fel, care face o legătură centrală între drumul DJ116 și o șosea ocolitoare, 400 de metri, 490 de metri liniari asfalt, trotuar, iluminat public cu LED. Strada Tudor Vladimirescu, o stradă importantă aici care vine pe zona de est a orașului, asigură legătura cu principalele blocuri, blocurile D și E, 350 de metri lungime, 530 de metri pătrați de trotuar, pistă de bicicletă și iluminat public cu LED. Strada Verii, ne mutăm acum în zona Gara Mare, gara comercială, 315 metri liniari, 640 de metri pătrați trotuar, pistă de bicicletă 140 de metri, iluminat public cu LED, extindere rețea de iluminat public și 14 locuri de parcare, din care 2 pentru persoane cu dizabilități. Strada Petre Ispirescu, 930 de metri lungime, iluminat public cu LED, extindere rețea iluminat. Strada Toamnei, 220 de metri lungime, 200 de metri pătrați trotuar, iluminat public cu LED. Strada Vălei, 280 de metri lungime, 390 de metri trotuar, iluminat public cu LED și extindere de rețea de iluminat. Strada Podei este o stradă care face legătura din drumul județean cu un sit arheologic, situl care se numește Utidava, este un sit care acolo a fost o comunitate din perioada dacilor liberi, recunoscut. Este adevărat că acum încă este în conservare și vom face toate diligențele ca instituțiile abilitate să vină și să redeschidă acolo șantierul. Pentru că este foarte cunoscut în lumea specialiștilor, cei care analizează și încearcă să prezinte că, de fapt,
Aici am fost dintotdeauna. Strada Fântâna cu apă rece, 290 de metri investiții în lungime, trotuare 290 de metri, iluminat public cu LED. Strada Locotenension, 100 de metri lungime, trotuar, iluminat public și pistă de bicicletă. Și strada Spitalului, 140 de metri lungime, 260 de metri pătrați trotuare, 130 de metri pistă de bicicletă și iluminat public cu LED. De asemenea, cealaltă componentă, componenta pietonal, strada Carol I, fostul pietonal, strada Victoriei, avem aici câteva imagini istorice, va fi reorganizată cu o suprafață de 1864 de metri pătrați și acolo vor fi pavaje, lucrări de gazonare, amenajare peisagistică și tot ce ține de o zonă de pietonal. De asemenea, piațeta Costache Negri, cea de care vorbeam aici, piațeta principală de lângă primărie, 6.000 de metri pătrați, la fel executat beton amprentat, lucrări de gazonare, rulouri, bănci, pergole și alte lucruri pentru a crea o stare de bine. În Parcul Măgura, suprafața maximă proiectată în proiect 47.403 metri pătrați, cu spațiu verde existent, amenajat prin proiect 25.851 metri pătrați care va fi amenajat și spațiu verde nou creat prin proiect 21.000 de metri pătrați. Am încercat să fiu cât de scurt în a prezenta acest concept. Eu cred că odată cu implementarea, termenul de execuție o să ne să-l prezinte, ca să nu vorbesc doar eu, constructorul, și eu o să mai vă stau la dispoziție cu orice întrebări care dumneavoastră considerați că le pot să le acord. Vă mulțumesc! Domnul director! Bună ziua tuturor! Domnule primar, domnule președinte, domnule europarlamentar, domnule președinte al Consiliului Județean, preacucernici părinți, domnilor reprezentanți ai firmei de consultanță și de construcții, domnilor consilieri, este un moment important. Lansarea ordinului de începere a lucrărilor. După o perioadă lungă și complicată, din 3 martie 2018 până acum, au trecut un timp în care au trebuit să se facă o mulțime de lucruri pentru ca data de astăzi se poate avea loc și acțiunea de astăzi. Eu am răspuns cu plăcere și cu drag invitației domnului primar, deși vă spun sincer că nu prea particip în general la lansarea ordinului de începere a lucrărilor, dar am vrut să subliniez un lucru. Tocmai pentru că acest proiect a avut și niște probleme în trecut și a trebuit modificat. Semnalul pe care am vrut să vi-l transmit este că suntem parte a aceleiași echipe, că împreună putem avea succes sau putem greși, că trebuie să fim foarte atenți cu toții la fiecare aspect dintr-un asemenea proiect, pentru ca, pe de o parte, să putem implementa și să ajungem la rezultat, să arate orașul Târgu Ocna așa ca în fotografiile din față, și, pe de altă parte, să nu avem probleme pe parcurs și nici după aceea. Știți bine că un proiect finanțat din programul operațional regional sau din orice program european este, pe lângă faptul că este urmărit în perioada de implementare și are o perioadă de monitorizare ex post de 5 ani. Deci, trebuie să fim foarte atenți să nu greșim. Și acest efort trebuie făcut împreună. Așadar, eu vă mulțumesc pentru acest efort, pentru implicarea dumneavoastră până în acest moment și îmi exprim convingerea și, desigur, cu ajutorul tuturor celor de față și a altora, să ajungem la final când vom tăia panglica la investiția realizată deja. Deci, mai subliniez încă o dată, este foarte important, pentru că și timpul începe să fie o problemă. Orice proiect e finanțat în actualul exercițiu trebuie să se finalizeze până la sfârșitul anului 2023. Este termenul limită peste care nu se poate trece. Până atunci mai pot apărea amânări, prelungiri, dar de atunci încolo nu se mai poate. Deci asta este o problemă și sunt convins că firma de construcții știe lucrul ăsta și va face tot posibilul să reușească. Și cealaltă problemă pe care tot o subliniem, să avem foarte mare grijă împreună cu colegii mei din ADR, care vor fi alături de dumneavoastră la fiecare pas, să nu avem cumva probleme sau greșeli. De asemenea, aș vrea să vă transmit un gând și despre viitor, pentru că
Târgu Ocna este, așa cum a spus domnul primar, o stațiune, este un oraș turistic, face parte dintr-o zonă care are potențial turistic și exercițiul 2021-2027 vă va oferi posibilitatea să vă finanțați proiecte în acest domeniu, pentru că, poate știți, dacă nu știți, vă invit să vă uitați acum, programul operațional regional 2021-2027 va fi un program descentralizat, va fi programul operațional regional nord-est, de data asta, acum este un program național. El este într-o fază de negociere, suntem în perioadă de negociere cu Comisia Europeană, dar există o sinteză, este și programul în forma actuală de draft, dar este și o sinteză postată pe site-ul nostru, puteți vedea, și este acolo, să vedeți, la axa sau la prioritatea de investiții numărul 7, se adresează exact unor asemenea tipuri de investiții. Deci, vă încurajez să vă gândiți și la perspectivă. Condițiile pentru a accesa în următorul exercițiu sunt unele simple, ar spune la o primă vedere, trebuie să aveți o strategie, în mod clar. Această strategie trebuie făcută după o metodologie, noi vom avea obligația în calitate de autoritate de management să vedem, să urmărim și felul în care ați făcut strategia și felul în care o monitorizați și o puneți în aplicare. Desigur, trebuie să vedeți eligibilitățile proiectelor, să aveți o gândire și să pregătiți documentația cât mai repede cu putință. Ați văzut că s-au produs și niște modificări pe la legea achizițiilor publice, unele termene au mai fost reduse, să sperăm că va și funcționa. Trebuie să punem alături și experiența noastră din acești ani în care am învățat și cum nu trebuie să facem lucruri și cum trebuie să le facem, evident, ca să mergem mai repede. Însă, ce este esențial este că prin toate aceste investiții trebuie să avem impact. Trebuie să arate comunitatea, orașul mai bine, trebuie să fim un pol de atracție turistică și trebuie să ne ocupăm și de promovarea acestor locuri. Pentru că, în afară de a le face să arate bine, trebuie să le facem și cunoscute. Și o preocupare importantă pentru noi în perioada următoare, chiar dacă nu este neapărat finanțată din POR, este să promovăm această regiune cu multiplele ei valențe, pentru că, vedeți, dacă nu știe lumea de tine, nu ai parte de succes. Vom fi alături de dumneavoastră și pe perioada implementării, evident, știți bine, aveți echipă din partea agenției dedicată, care vă răspunde la orice întrebare și, încă o dată subliniez, suntem partea aceleși echipe, dorința noastră și scopul nostru este comun, să ajungem la final, în condiții bune, așadar, atunci când sunt lucruri care trebuie schimbate, trebuie modificate sau trebuie făcute în așa fel încât să respectăm regulile, să știți că toată lumea este de bună credință. Nu vă pune nimeni să faceți ceva ce doar așa de dragul de a face, ci pentru a respecta regulile și a nu avea probleme în viitor. Mulțumesc încă o dată, succes și abia aștept să vedem orașul așa cum arată în fotografii. Mulțumesc! Vă mulțumim, domnule director. Domnul președinte, vă rog. Da. Bună ziua tuturor. Sigur că este o zi importantă pentru Târgu Ocna. Tocmai ce s-au pus bazele unei noi investiții în infrastructura rutieră în urmă cu câteva minute în ședința de Consiliu Local. Astăzi este un moment pe care îl așteaptă orice primar sau orice Consiliu Local. Practic, emiterea ordinului de începere a lucrărilor înseamnă un proces aproape irreversibil dacă firma de construcții, evident, nu oferă surprize neplăcute sau evenimentele din piața, din prețurile la materiale de construcții nu oferă surprize neplăcute. Eu vă mărturisesc că prima întrebare când am primit invitația de la domnul primar, am întrebat cine lucrează, ce firmă lucrează. Pentru că sunt anumite firme care iau lucrări și nu le duc până la capăt, din motive, din vari motive, mai degrabă subiective decât obiective, dar sunt și firme care știu foarte bine să implementeze proiecte și termină proiectele înainte de termen. Tot ce am auzit despre această asociere și la nivel de consultant și la nivel de firmă de construcții sunt referințe bune și asta mă bucură și îmi dă speranțe că dacă piața materialelor de construcții va fi stabilizată și nu va mai oferi surprize neplăcute la nesfârșit, vom avea parte de un proiect cu un final fericit aici, la Târgu Ocna. Încă o dată se vede că fondurile europene sunt cele care împing înainte, mai ales comunitățile mici, cum este și orașul Târgu Ocna.
poate municipii mari, municipiile ședințe de județ, în general, au venituri mai mari, au și alte posibilități și mai pot uneori neglija fondurile europene și unele dintre ele chiar o fac. Comunitățile mai mici de genul Târgu Ocnei, Măineștiului, Oneștiului, nu prea își permit să rateze asemenea ocazii și nu pot să nu remarc, este că tot se practică aceste aduceri aminte, acest momente să ne amintim de se fac fel de fel de statistici la anumite intervale de timp. Acum un an a apărut nimeni probabil din această sală, poate nici domnul director nu știe, dar îi dau o veste bună. Și care mi-a confirmat ce am spus de-a lungul timpului, că Agenția de Dezvoltare Nord-Est este agenția cea mai performantă și cea mai competitivă de la nivel național. Are gradul de absorpție cel mai mare pe 2014-2020. Ca sume decontate, nu vorbim de altceva, sume decontate, sume din fonduri europene venite, ceea ce demonstrează că și primarii și președinții de consilii județene sub cupola ADR-ului știu să facă proiecte și să atragă proiecte. Dar la nivelul, acum ca o satisfacție a noastră și a mea și a domnului președinte Ivance și a celorlalți colegi, că la nivelul regiunii Nord-Est, județul Bacău, ca urmare a unui studiu făcut de doi cercetători, unul pe științe politice, altul pe științe economice, pe baza datelor de la Ministerul Fondurilor Europene, nu pe povești și pe fel de fel de alte cifre reinterpretate, județul Bacău are cea mai mare rată de absorpție de fonduri europene din interiorul regiunii Nord-Est. Este o statistică, este un studiu, mai mult decât o statistică, este un studiu realizat de doi cercetători, publicat de ziarul Libertatea, septembrie 2020, se poate găsi foarte ușor accesând motoarele de căutare. Și sigur că acest lucru ne și obligă pe viitor, dar este o confirmare a faptului că în județul Bacău, în foarte multe locuri, se grăbește implementarea acestor proiecte. Sigur că de un alt exemplu este și programul operațional de infrastructură mare, unde și acolo compania de apă Bacău are pași, este destul de avansată, un proiect mare de peste 400 de milioane de euro și acolo, care se vor regăsi infrastructura de apă și apă uzată din județul Bacău. Semn că fondurile europene sunt cele care fac diferența. În rest, eu am mai spus asta de-a lungul timpului, în principiu, cred că oricine se poate, de la un simplu contabil până la un primar, oricine poate cheltui, administra fondurile rezultate din taxe și impozite sau venite de la Consiliul Județean sau de la Finanțe. Diferența trebuie să o facă cei care au capacitatea de a absorbi cât mai repede fonduri europene și fonduri din fel de fel de alte asocieri. Evident, am mai spus, nu o fac pentru prima dată, toate aceste proiecte europene din Moldova, care s-au implementat cu muncă uriașă în acești de acum 7 ani, nu vor prinde contur și nu vor prinde valoare dacă această regiune nu va fi conectată la vest, la regiunea de vest, la nivelul unei autostrăzi. Și sigur că aici sunt și vești bune și sunt și vești mai puțin bune. De exemplu, zilele acestea a circulat o știre reală, nu o știre fake, că studiul de fezabilitate la autostrada 8 Iași-Târgu Mureș necesită revizuire. Deci studiul de fezabilitate. Pe de altă parte, autostrada 13 Bacău-Brașov, care va trece și pe lângă Târgu Ocna, deocamdată nu este perturbată de asemenea deficiențe. Ea are un termen de predare a documentației de licitație, subliniez de licitație pentru execuție, noiembrie 2022. Am văzut că și actualul prim-ministru a spus că atunci când va fi gata documentația, acest obiectiv va fi scos la licitație. Așa că trebuie să fim optimiști și încrezători că vom realiza această traversare a Carpaților de la est la vest, fundamentală și pentru județul Bacău, și pentru Târgu Ocna, și pentru regiunea Moldovei, pentru că altfel toate celelalte proiecte de la centura Bacăului, aeroport, aceste străzi care se fac în Târgu Ocna, Măinești, Onești, Comănești și alte entități din județul Bacău, nu vor fi puse în valoare și nivelul de trai în regiunea Moldovei nu va crește în mod palpabil și în mod vizibil. Iată că sunt aproape 3 ani și jumătate de când s-a semnat contractul de finanțare. Apropo că au fost niște discuții aprinse și încinse timp de o săptămână aici pe baza unui contract de asociere între Consiliul Județean și Consiliul Local Târgu Ocna, mai mic ca valoare, undeva 1,5 milioane de euro, să spunem, estimat. Tot licitațiile vor stabili valoarea finală.
Dar iată cât durează. Uneori în mod obiectiv, alteori în mod subiectiv. De aceea nu poți să-ți iei angajamente pe termene foarte clare când va fi finalizată investiția. Cu toții ne dorim să fie finalizate cât mai repede, dar de multe ori ține și de dedicarea pe anumite proiecte și aici sunt convins că Cristian Ciobotaru, actualul primar al orașului Târgu Ocna, cu o experiență administrativă bogată, cred că are capacitatea de muncă, are dorința ca toate aceste proiecte, pe fonduri europene, pe fonduri atrase de la Consiliul Județean sau de la bugetul național, sperăm să fie și acestea într-o bună zi, să fie implementate cât mai repede, pentru că nu cred că este primar care să nu-și dorească să vorbesc acum, că în trecut au fost care să nu-și dorească să implementeze cât mai repede proiecte. Nu cred că mai este primarul județul Bacău astăzi care să nu dorească finalizarea cât mai rapid. Felicit încă o dată Agenția Nord-Est pentru faptul că aleargă ca o mărgică dintr-un colț în altul al regiunii Nord-Est. Este alături de, și asta se întâmplă de mulți ani, este alături de primarii, de orașe, de municipii și de comune, de președințe de consilii județene și ce poate fi mai frumos pentru un director de agenție de dezvoltare în Nord-Est să vadă că pe statistici, la sume de contate, este pe primul loc la nivel național. Este confirmarea muncii și unei întregi echipe pe care o coordonează și este pașaportul pentru mandate viitoare, pentru că de ce să schimb ceva care funcționează. Urez succes și de acum nu mai pot să spun proaspătul primar Cristian Ciobotaru, face acum și un an, să dea Domnul să nu apară evenimente nedorite din piața materialului de construcții, pentru că altfel referințele legate de această asociere sunt bune și eu sper să ne vedem și la diverse etape de implementare ale proiectului și la finalizarea cu succes. Că tăiem panglica, că nu tăiem, este mai puțin important. Nu e supărat nimeni când tai o panglică dacă acel obiectiv este finalizat la termen și proiectele sunt implementate așa cum trebuie. Vă doresc mult succes și sper să ne vedem cât de curând la recepția lucrurilor. Mulțumesc, domnul președinte. Mulțumesc, domnul primar, stimați invitați, mulțumesc pentru această invitație astăzi, într-adevăr, într-un moment extrem de important pentru comunitatea din Târgu Ocna. În mod evident, astăzi se face diferența dintre un document pus pe hârtie, un document scris și fapta, trecerea la treabă efectivă. Pentru administrație locală, cheia, să zic, performanței sau indicatorul performanței în administrația publică reprezintă, în mod evident, atragerea de fonduri europene. Astfel, parteneriatul și colaborarea cu Agenția Nord-Est este obligatoriu, dar în același timp îl felicit pe domnul director, care într-adevăr a fost pentru fiecare dintre primarii județului Bacău, a fost un partener și este un partener și nu numai beneficiem și o îndrumare metodologică de fiecare dată în așa fel încât proiectele pentru județul Bacău să se materializeze. Eu, ca în calitate de președinte a Consiliului Județean, sunt partener cu UAT Târgu Ocna și nu numai, și astăzi, mă bucur că astăzi, în ședința de astăzi, s-a înțeles necesitatea adoptării cât mai urgente a unei hotărâri de asociere în forma prezentată de Consiliul Județean. Eliminăm astfel niște pași importanți, nu este singura asociere cu Consiliul Județean, mai avem două asocieri, dacă nu mă înșel, o asociere făcută acum câteva luni și una prin legea SPC. Eu doresc ca acest contract să se finalizeze în termen și fără probleme. Îmi doresc, așa cum a zis și domnul director general, să se vadă ce este în poze și atunci să vedem că ceea ce s-a stabilit azi, ce s-a dat drumul azi, se finalizează cu bine. Urez succes constructorului și îl felicit pe Cristi și întregi echipe de implementare, dar nu în ultimul rând pe domnul director general Vasile Sandu. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul președinte!
vă rog, în calitate de constructor. Mulțumim pentru invitația de astăzi. Poate chiar dacă semnarea contractului a durat câteva secunde sau pe partea aceasta de execuție, domnul primar de la început ne-a subliniat că poate pentru noi pare un contract ca celelalte contracte pe care le avem semnate, în schimb pentru dumnealui înseamnă o investiție care nu a mai fost făcută în orașul Târgu Ocna de ceva vreme. Am înțeles această chestiune, ne vom da tot cursul pentru execuția lucrării în cele mai bune condiții. Nu căutăm să blocăm lucruri, ci căutăm să găsim împreună soluții. Dar sunt anumite chestii care nu depind de voia noastră, cel puțin partea de materiale, cum au subliniat și antevorbitorii mei. În rest, nu cred că ne poate opri absolut nimic. Încercăm să-l terminăm mai devreme de termen, având în vedere datele regiunii. Doar așa. Așa. Doar vremea să spunem că este o anumită regiune care este un pic mai nefavorabilă. Dar căutăm să terminăm. Climatul e blând. Să știți, stațiunile bale, de aia stați în bale prima. Adică beneficiază de un climat blând. Da. Deci, asta ne dorim. În rest... Și vă puteți și trata după muncă. Căutăm să nu. La sfârșit, când vom termina, o să tratăm ce mai e de tratat. Mulțumim pentru încrederea pe care ne-ați acordat-o și în continuare sperăm să conlucrăm împreună. Mulțumesc! Vă mulțumesc, domnul director. Ce spuneam și la început și vă mulțumesc vorbitorilor, distinșilor oaspeți, este un proiect provocator pentru tot orașul Târgu Ocna. Eu, în calitate de primar, am responsabilitatea de a duce cu bine la sfârșit, alături de colegii mei din executiv. Nu este o chestie foarte simplă, o știm cu toții, alături de Consiliul Local și cu siguranță vor fi multe provocări și frământări. Trebuie să luăm în calcul că Târgu Ocna are 600 de ani de atestare, cu o infrastructură în decursul acestor sute de ani și cu siguranță, în momentul când ne vom apuca pe acele tronsoane, în acele locuri, vom găsi multe surprize, vom găsi anumite părți de infrastructură care ne vor crea probleme, care ne vor provoca. De asemenea, trebuie, și am spus-o de fiecare dată și în Consiliul Local și o mai spun și acum, comunitatea din Târgu Ocna, pe bugetul care îl poate gestiona și îl poate construi atât din veniturile proprii, cât și din sursele atrase pe și formulele de la nivel guvernamental cu acele sume bine calculate, nu ne permit să ducem o investiție de la cap la coadă, o investiție puternică și majoră. De aceea, de fiecare dată, am găsit soluții și Consiliul Local a fost de acord și s-a preocupat ca partea noastră de buget care o alocăm pentru dezvoltare să reprezinte cofinanțarea la aceste proiecte. Suntem printre puținele localități care derulăm în același moment și fonduri guvernamentale, și fonduri europene, și fonduri regionale prin Consiliul Județean. E o provocare. Și banii noștri, atât cât îi avem, sunt cei mai importanți. Și trebuie să-i lăsăm și să-i asigurăm pentru tot ce înseamnă celelalte lucrări neprevăzute în terminologie. Am spus întotdeauna că un proiect începe și cu siguranță mediul politic are o șansă să-l preia de la bun început, de la viziune și să-l ducă până la capăt, la implementare, are o șansă, dar la fel de bine poți să preiei un proiect de la o altă administrație, să-l duci mai departe și la fel de bine poți să ai viziuni și să construiești un proiect, să pui suflet și la un moment dat să-l predai generațiilor care vor urma. Eu cred că din lucrul ăsta trebuie să învățăm, să avem încredere unii în alții, să avem putere și să facem front comun, că până la urmă nici nu mai contează efortul de dinainte. Important este să vedem finalul, când investiția prinde contur și toată lumea e mulțumită prin starea ei. Dacă dorește cineva din... vă rog. Mulțumesc, domnule director, la adere pentru părtare și sprijinul pe care l-a acordat. De la
semnarea contractului și înainte de semnarea contractului și vreau să arăt că au fost multe probleme și până la semnare și după, până în prezent. Doresc să mulțumesc de asemenea proiectantului Societatea Pencraft, care am avut o colaborare foarte bună și deși au înțeles toate propunerile pe care le-am făcut noi, pentru că au fost foarte multe schimbări. Doresc să urez succes consultorului și în acest proiect Consiliul Local va sprijini executivul atât în acordarea aproape 12% din valoarea totală a proiectului, cât și în probleme care vor apare pe parcurs. Mult succes și să ajungem cu bine toți să tăiem panglica la inaugurare. Vă mulțumesc! Bună ziua! Lucian Dima, sunt de la Pencla SRL. Noi ne-am ocupat de proiect. Am elaborat proiectul. Acum participăm la implementarea lui. Suntem alături de domnul primar, suntem alături de executant și în viitor. Orice probleme sau orice alte aspecte care necesită atenția noastră, noi ne vom da tot concursul. Mulțumim. Mulțumesc mult, domnul. Dima? Dacă din partea proiectantului, cel care a pus pe hârtie și a așternut și a găsit soluții să transforme ideile tuturor în planșe? Din punctul meu de vedere, zic că dacă se realizează 95% de ce am creat și ce am desemnat noi acolo, o să fie bine. Vă mulțumim frumos, domnul Dima. Și acum, procederea pur și simplu simbolic a semna acest ordin de începere, îl rugăm pe părintele protopop Ioan Bârgăoanu să ne binecuvânteze lucrarea de astăzi și să mergem înainte. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre o ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Hristoase Dumnezeu nostru, binecuvintează-ne pe noi robii Tăi, binecuvintează lucrările acestea, muncitorii, toți cei care vor servi o bucată de pâine în urma acestui proiect și pe cei care vor beneficia de aceste daruri ale Tale, că Sfânt ești totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aș vrea să vă spun că este prima invitație și inedită. Vă mulțumesc, domnule primar, mulțumesc tuturor pentru acest lucru. Susțin proiectul A13 total, mă bucur de acest lucru, dar cum a spus și domnul europarlamentar, nu putem aceste lucruri să le facem fără ca să fie acest efort comun care s-a făcut în an. Domnule Vasile Andrei, vă mulțumesc din suflet și ceea ce ați făcut pentru Asande, pentru tot ceea ce ați făcut pentru biserici și mănăstiri. Răchitoasa mănăstirea este un exemplu în acest sens. Domnule președinte al Consiliului Județean, vă mulțumim. Tuturor, domnule primar, vă aducem încrederea noastră. Cuvântul nostru aparent nu trebuie să aibă loc aici decât când Doamne ajută. Unii cred sau nu în Dumnezeu. Noi vă spunem un lucru. În momentul în care o pâine ajunge pe masa unui sărac sau unui muncitor, vi se datorează. Acesta este o plus valoare. Vă mulțumim și vă apreciem. Să trăiți. Mulțumesc. Mulțumesc prea puternice, părinte. Vă rog. Dacă îmi permite să și semnez acum și invit și constructorul aici lângă noi. Orașul Târgu Ocna. Prin numărul 11.196 din 24-8-a, ordin de începere, lucrări de execuție pentru asocierea SC Cadvil Cons SRL și SC Antrepriza de Construcții Drumuri și Autostrăzi SRL, transmite, referitor la investiția, valorificare turistică și modernizare infrastructură specifică în stațiunea balneoclimatică Târgu Ocna, autorizată cu autorizația de construcție numărul 71 din 10 a 9 a 2019,
pentru care s-a încheiat contractul de lucrări numărul 10733 din 16.08.2021 cu asocierea SECCADVIL CONS SRL, SECE Întrepriza de Construcții Drumuri și Autostrăzi SRL, vă transmitem ordinul de începere a execuției lucrărilor începând cu data de 2 septembrie 2021. Semnat primar Cristian Ciubotaru. Domnul director, permiteți-mi să vă ofer ordinul și, așa cum spuneam un mare învățat, mergem fix înainte. Doar înainte. Da. Vă mulțumesc că astăzi ați putut să fiți prezenți aici. Este un moment solemn, este un moment cu mare încărcătură emoțională și eu am avut emoții. Vă urez tuturor multă, multă sănătate în aceste vremuri complicate și sperăm ca un efort comun să apară în Târgu Ocna realitatea de ce este acolo pe planșe. Vă mulțumesc tuturor pentru astăzi. Mulțumesc.